Uită pentru o clipă tot ce crezi că știi despre Iran. Uită imaginile de la televizor cu proteste, steaguri arse, discursuri politice și știri care vorbesc mereu despre conflicte, sancțiuni sau pericole. Mulți oameni își imaginează Iranul ca pe un loc tensionat, închis și ostil față de restul lumii. Dar realitatea începe să destrame această imagine chiar din primele minute. Înainte să ajungi acolo, te aștepți la neîncredere. Te aștepți ca oamenii să fie reci. Te aștepți să simți presiune la fiecare pas. În schimb, după doar câteva minute, cineva te invită la un ceai. Acesta este primul șoc. Oamenii obișnuiți nu se comportă cu tine ca și cum ai venit dintr-o lume dușmană. Din contră, vor să vorbească, vor să afle de unde vii. Te întreabă cum este viața în Europa sau în America. Sunt curioși și deschiși, iar uneori ai impresia că pentru ei ești un vizitator venit dintr-o altă lume. Apoi apare al doilea șoc. Înțelegi că Iranul nu seamănă cu imaginea simplă pe care o vezi din exterior, pentru că este construit pe contraste permanente. Oficial, multe lucruri sunt interzise sau strict controlate. Există reguli pentru comportament, pentru internet, pentru anumite forme de divertisment și pentru multe aspecte ale vieții de zi cu zi. Dar în spatele ușilor închise există o altă realitate. În apartamente private găsești muzică, petreceri, râsete, conversații sincere și oameni care trăiesc mult mai liber decât ai fi crezut. Parcă două lumi diferite împart aceleași străzi și țara însăși pare plină de contradicții. Deșerturi uriașe care par desprinse de pe Marte coexistă cu munți acoperiți de zăpadă. Orașe vechi de sute de ani stau alături de autostrăzi aglomerate și clădiri moderne. Când ajungi în Teheran, observi imediat că lucrurile funcționează diferit. Cardurile bancare internaționale nu sunt utile. Trebuie să folosești numerar pentru aproape orice. Aerul are un miros amestecat de benzină, praf și căldură, iar traficul pare un haos continuu. Și totuși, sub acest haos, există ceva care te atrage. Iranul nu încearcă să impresioneze turiștii. Nu îți oferă o versiune lustruită și pregătită pentru vizitatori. Îți arată realitatea așa cum este, complicată, obositoare, mândră și profund umană. Iar după puțin timp începi să te întrebi dacă lumea nu ți-a arătat, de fapt, doar o mică parte din adevăratul Iran. Totul se schimbă în clipa în care pășești pe străzile din Teheran. Până atunci încă mai porți în minte imaginea romantică a Persiei antice, poezie, istorie, moschei impresionante, ospitalitate, o civilizație veche de mii de ani. Dar Teheranul nu te întâmpină cu blândețe, te lovește direct, iar primul lucru pe care îl observi este aerul. Este greu, dens, încărcat. Simți miros de benzină, praf și metal încins. Orașul este prins între munți, iar milioane de mașini și motociclete vechi umplu zilnic atmosfera cu fum. După puțin timp petrecut afară, gâtul începe să se usuce, iar ochii te ustură. Și acesta este doar începutul. Traficul din Teheran nu seamănă cu traficul obișnuit. Pare un tip special de haos organizat. Semafoarele există, dar nu par să fie respectate întotdeauna. Mașinile se strecoară în spații imposibile. Motocicletele apar din toate direcțiile în același timp. Unele merg pe trotuare, altele circulă printre benzi atât de strâns, încât pare imposibil să evite accidentele. Vezi familii întregi pe o singură motocicletă. Tatăl conduce. Mama ține plasele cu cumpărături. Copilul stă în față, lângă rezervor. Și, în mod surprinzător, totul continuă să funcționeze. Traversarea străzii devine rapid un exercițiu de curaj. La început aștepți ca mașinile să oprească, așa cum se întâmplă în multe țări europene. Dar ele nu opresc aproape niciodată complet. După câteva încercări, înțelegi regula nescrisă a orașului. Înaintează încet și ai încredere că șoferii te vor evita. Pare absurd, dar funcționează. Teheranul
Îți atacă toate simțurile în același timp. Claxoane, motoare, sirene, voci, zgomot continuu. Orașul pare să nu adoarmă niciodată. Liniștea este aproape imposibil de găsit. Apoi începi să observi detaliile. Clădiri moderne din sticlă se ridică lângă blocuri vechi și degradate. Pe pereții unor clădiri uriașe apar portrete ale soldaților căzuți în războiul dintre Iran și Irak. Fețele lor privesc peste bulevarde aglomerate, în timp ce dedesubt adolescenții cumpără cafea rece și Adidas care imită brandurile occidentale. Și atunci descoperi una dintre cele mai importante rupturi ale orașului: nordul Teheranului și sudul Teheranului. În nord vezi cartiere mai bogate, apartamente moderne, cafenele elegante, mașini scumpe și tineri îmbrăcați ca în marile capitale occidentale. În sud, atmosfera este diferită. Mai multă aglomerație, mai multă oboseală, mai multe ateliere, muncitori și clădiri vechi. Par două lumi separate unite doar de aceleași autostrăzi. Dar cel mai surprinzător lucru nu este nici poluarea, nici traficul. Este energia oamenilor. În ciuda presiunii economice, a sancțiunilor și a stresului zilnic, viața continuă cu o intensitate incredibilă. Familiile ies la picnic lângă drumuri aglomerate. Prietenii se întâlnesc seara în parcuri. Oamenii beau ceai, discută ore întregi și încearcă să se bucure de momente simple. Viața refuză să încetinească. Și exact atunci imaginea ta inițială despre Iran începe să se prăbușească complet. Pentru că Teheranul nu seamănă cu un oraș învins sau izolat. Seamănă cu un oraș viu, obosit, poluat, supraaglomerat, nervos, dar incredibil de viu. Te consumă energia lui, te copleșește, te obligă să fii atent la tot ce se întâmplă în jur. Și încet începi să înțelegi ceva important. Iranul nu încearcă să ascundă contradicțiile sale. Trăiește datorită lor. Dacă vrei cu adevărat să înțelegi Iranul, trebuie să uiți pentru o clipă de politică. Uită de negocierile nucleare. Uită de sancțiuni. Uită de discursurile liderilor, de dezbaterile televizate și de toate explicațiile simple pe care le auzi în mod obișnuit. Niciuna dintre ele nu îți arată cum se simte cu adevărat viața în interiorul acestei țări. Cea mai bună metodă de a înțelege Iranul este să îți imaginezi un om obligat să trăiască două vieți complet diferite în același timp. Două identități, două personalități, două realități care coexistă permanent. Aceasta este marea metaforă a Iranului. O țară împărțită între ceea ce se vede și ceea ce nu se vede, între viața publică și viața privată. În timpul zilei vezi o anumită versiune a țării. Oamenii sunt mai rezervați. Comportamentul este atent. Regulile sunt vizibile peste tot. Pe clădiri apar portrete ale liderilor politici și religioși. În spațiile publice, majoritatea oamenilor respectă normele sociale și încearcă să evite problemele. Totul pare controlat. Totul pare calculat. Dar după apusul soarelui, începe să apară o altă lume. Ușile apartamentelor se închid. Perdelele sunt trase. Muzica începe să se audă, iar atmosfera se schimbă complet. În multe locuințe private, oamenii se relaxează, discută liber, ascultă muzică occidentală, dansează, glumesc și vorbesc despre lucruri pe care nu le-ar spune niciodată în public. Este ca și cum ai privi două țări diferite care ocupă același spațiu. Partea cea mai surprinzătoare este că toată lumea cunoaște această realitate. Autoritățile știu, cetățenii știu, vecinii știu. Toți înțeleg regulile jocului. Atâta timp cât anumite lucruri rămân în spatele ușilor închise, sistemul continuă să funcționeze. Acest lucru creează o societate extrem de particulară. Încă din copilărie, mulți iranieni învață o lecție importantă. Nu arăta întotdeauna tot ce gândești. Nu arăta întotdeauna cine ești. La serviciu te comporți într-un fel, cu familia în alt fel, pe internet în alt fel, acasă într-un mod complet diferit.
După ani întregi, granița dintre ceea ce este autentic și ceea ce este doar o adaptare începe să devină neclară. Un bărbat poate participa la ceremonii religioase în timpul zilei și poate bea whisky seara împreună cu prietenii. O femeie poate respecta regulile în spațiul public și poate publica fotografii complet diferite pentru cercul ei apropiat pe rețelele sociale. Un funcționar poate aplica anumite reguli la serviciu și poate încălca aceleași reguli după ce ajunge acasă. Totul există pe mai multe niveluri. De aceea Iranul pare atât de greu de înțeles pentru străini. Nu ai impresia că oamenii mint, dar nici nu ai impresia că vezi întreaga realitate. Societatea funcționează prin adaptare permanentă. Chiar și internetul reflectă această împărțire. Oficial, multe platforme sunt restricționate sau blocate. Neoficial, milioane de oameni folosesc VPN-uri. Tinerii urmăresc tendințe globale, muzică, filme și influenceri din întreaga lume. Instagram nu este doar o rețea socială. Pentru mulți este și afacere, și sursă de venit, și fereastră către exterior. Statul încearcă să controleze accesul. Populația găsește mereu metode de a ocoli controlul. Cu cât presiunea devine mai mare, cu atât creativitatea oamenilor devine mai puternică. Această presiune a modelat întreaga mentalitate a societății. Iranienii au devenit experți în adaptare. Au învățat să citească situațiile. Au învățat să înțeleagă limitele invizibile. Au învățat când să vorbească sincer și când să fie prudenți. Au învățat cum să ocolească regulile fără să intre în conflict direct cu ele. Este o formă de supraviețuire și această mentalitate apare peste tot. Chiar și emoțiile par împărțite. Poți vedea oameni plângând la o ceremonie religioasă, exprimând durere și respect pentru tradiții, iar câteva ore mai târziu îi vezi la o masă cu prietenii, râzând, spunând glume și discutând despre problemele politice ale țării. Pentru un observator din exterior, acest lucru pare contradictoriu. Pentru mulți iranieni este complet normal, pentru că ambele versiuni sunt reale. Aici apare adevărata dificultate. Lumea încearcă adesea să pună țările în categorii simple, liberă sau controlată, modernă sau tradițională, religioasă sau seculară. Iranul refuză toate aceste etichete. Este religios și rebel în același timp, modern și tradițional, conservator și imprevizibil, mândru și frustrat. Întreaga țară seamănă cu o dezbatere care nu se termină niciodată, iar poate cea mai potrivită imagine pentru a înțelege totul este aceasta. Iranul este o societate care afișează o identitate în public și trăiește adesea o altă identitate în privat. Nu pentru că oamenii sunt falși, nu pentru că le place să joace roluri, ci pentru că, în timp, au fost nevoiți să se adapteze. Ani întregi de restricții, presiuni, supraveghere și tensiuni au împins milioane de oameni să creeze două versiuni ale propriei vieți, una vizibilă și una invizibilă. Iar după suficient timp, această împărțire nu mai este doar un comportament, devine parte din cultură. De aceea mulți vizitatori pleacă din Iran confuzi, încearcă să găsească o explicație simplă și nu o găsesc niciodată. Fiecare stereotip începe să se destrame imediat ce intră în contact cu realitatea, pentru că Iranul nu este construit pe răspunsuri simple, este construit pe contradicții. Și, poate surprinzător, tocmai aceste contradicții sunt cele care l-au menținut în viață până astăzi. Cea mai mare greșeală pe care o poate face cineva atunci când privește Iranul din exterior este să creadă că sistemul controlează totul. La prima vedere, exact asta pare. Vezi bannere religioase peste tot, vezi reguli stricte, vezi camere de supraveghere, vezi slogane politice pe clădiri și lideri care vorbesc despre credință, sacrificiu și rezistență. Totul creează impresia unei mașinării puternice, care funcționează exact așa cum a fost proiectată. Dar cu cât petreci mai mult timp în Iran,
cu atât observi ceva neașteptat. Sistemul nu seamănă cu o mașină modernă și perfect controlată. Seamănă mai degrabă cu o clădire veche, plină de fisuri, care continuă să stea în picioare doar pentru că milioane de oameni o susțin în fiecare zi. Aici începe adevărata contradicție. Oficial, foarte multe lucruri sunt interzise. Neoficial, aproape toate continuă să existe. Această diferență apare peste tot. Iranul este izolat de o mare parte a sistemului financiar internațional. Cardurile bancare străine nu funcționează. Sancțiunile limitează accesul la multe piețe și servicii. Și totuși, pe străzi vezi telefoane noi, produse occidentale, haine de firmă, cosmetice importate și multe alte lucruri care, teoretic, ar trebui să fie greu de găsit. Întrebarea apare imediat. Cum ajung toate acestea aici? Răspunsul este simplu. Pentru că sistemul oficial și viața reală sunt două lucruri diferite. Sub economia vizibilă există o rețea uriașă de intermediari, comercianți, schimburi informale de bani, contacte personale și rute alternative construite în decenii de restricții. Toată lumea știe că există. Toată lumea o folosește. Dar aproape nimeni nu vorbește deschis despre ea. În timp, aceste mecanisme au devenit parte din viața de zi cu zi. Sancțiunile nu au eliminat piețele paralele. Le-au transformat într-un instrument de supraviețuire. Un om are o legătură în Dubai. Altul are contacte în Turcia. Cineva transferă bani. Altcineva aduce produse electronice. Altcineva găsește metode de acces la servicii restricționate. Întreaga țară pare construită pe soluții alternative. Este ca și cum ai privi apa care se scurge printr-o conductă spartă. Închizi o gaură. Apar alte două. Încerci să controlezi fluxul, dar acesta găsește mereu o nouă ieșire. Internetul este probabil cel mai bun exemplu. Autoritățile blochează platforme. Oamenii folosesc VPN-uri. Autoritățile restricționează accesul. Apar noi aplicații. Se promovează alternative locale. Majoritatea continuă să folosească serviciile globale. La un moment dat, situația devine aproape absurdă. Milioane de oameni își petrec o parte importantă din viață, ocolind restricții care, oficial, încă există. Iar ironia este că inclusiv unii membri ai sistemului folosesc uneori aceleași instrumente pe care încearcă să le limiteze. Aici începe să apară o problemă mai profundă. Nu mai este vorba doar despre reguli, este vorba despre încredere. Legile pot exista pe hârtie, dar dacă oamenii nu mai cred în ele, puterea lor începe să slăbească. Acest lucru se vede clar în viața de zi cu zi. În trecut, mulți respectau regulile din teamă. Astăzi, în special în marile orașe, tot mai mulți oameni testează limitele. Tinerele poartă hijabul mai lejer. Cuplurile sunt mai vizibile în spațiul public. Muzica răsună mai tare din mașini. Semnele mici de nesupunere devin din ce în ce mai frecvente. Statul continuă să aplice sancțiuni. Continuă să aresteze. Continuă să exercite presiune. Dar frica nu mai funcționează la fel ca înainte. Iar pentru orice sistem construit în mare parte pe autoritate simbolică, acest lucru este extrem de periculos. Pentru că atunci când milioane de oameni încep să ignore reguli mici în fiecare zi, fundația psihologică a întregii structuri începe să se erodeze. Din acest motiv, lucruri aparent banale devin subiecte politice. Părul devine politic. Muzica devine politică. Dansul devine politic. Instagram devine politic. Nu pentru că aceste lucruri sunt cu adevărat amenințări, ci pentru că reprezintă un lucru mai profund, refuzul de a accepta controlul total. Problema reală este că pentru mulți iranieni, ruptura s-a produs deja la nivel interior. În exterior, respectă regulile. În interior, nu mai cred în ele. Această diferență este greu de măsurat, dar se simte peste tot, iar menținerea unei asemenea situații consumă enormă energie. Oamenii sunt obosiți să joace roluri diferite,
obosiți să schimbe constant modul în care se comportă, obosiți să existe două versiuni ale aceleiași vieți. Și totuși, în același timp, mulți se tem de schimbări radicale. Acesta este unul dintre motivele principale pentru care sistemul continuă să reziste. Iranienii au văzut ce s-a întâmplat în alte țări din regiune. Au văzut războaie, au văzut prăbușiri ale statelor, au văzut haos și instabilitate. Exemple precum Siria, Libia, Irak sau Afganistan au rămas adânc întipărite în memoria colectivă. Mulți oameni critică sistemul, dar se tem și de ceea ce ar putea urma după el. Astfel apare o stare ciudată. Societatea este frustrată, dar prudentă, nemulțumită, dar precaută, obosită, dar încă funcțională. Între timp, economia continuă să exercite presiune. Inflația reduce constant puterea de cumpărare. Prețurile cresc. Economiile își pierd valoarea. Mulți oameni încearcă să își transforme banii în aur, dolari, mașini, apartamente sau orice altceva care ar putea păstra valoare în viitor. Pentru că moneda nu mai oferă suficientă siguranță. Tineri cu studii universitare conduc taxiuri. Ingineri lucrează mai multe joburi. Medicii se gândesc la emigrare. Și totuși, în mod surprinzător, țara continuă să funcționeze. De ce? Pentru că decenii întregi de sancțiuni și presiune au transformat iranienii în experți ai supraviețuirii. Repară lucruri care în alte țări ar fi fost aruncate. Refolosesc aproape orice. Găsesc soluții improvizate pentru probleme care par imposibile. Intri într-un atelier și vezi tehnicieni reconstruind manual componente vechi pentru că piesele originale nu pot fi importate. Vezi mecanici care țin în viață automobile vechi de zeci de ani folosind creativitate și experiență. Există aproape o filosofie națională care spune: dacă nu putem cumpăra ceva, vom găsi o metodă să-l facem singuri. Este imposibil să nu admiri această rezistență. Dar rezistența ascunde și un cost, pentru că atunci când supraviețuirea devine preocuparea principală a unei societăți timp de zeci de ani, viața normală începe să dispară. Oamenii încetează să mai facă planuri pe termen lung. Căsătoria este amânată. Copiii devin o responsabilitate financiară tot mai greu de asumat. Încrederea în viitor scade. Anxietatea devine zgomotul permanent din fundal. Se simte în conversații. Taximetriștii vorbesc despre inflație. Studenții vorbesc despre plecare. Familiile discută despre costuri și nesiguranță. Aproape toată lumea pare obosită psihologic. Și poate cea mai mare provocare pentru sistem este schimbarea generațională. Majoritatea tinerilor de astăzi s-au născut la mult timp după Revoluția Islamică. Nu au trăit entuziasmul care a construit actuala structură politică. Au crescut cu smartphone-uri, cu internet, cu rețele sociale, cu acces la restul lumii. Ei compară permanent. Compară oportunități, compară libertăți, compară nivelul de trai. Și încet încep să pună întrebarea pe care orice sistem se teme să o audă. De ce nu și aici? Această întrebare este mai periculoasă decât multe proteste, pentru că un stat poate supraviețui demonstrațiilor, poate supraviețui sancțiunilor, poate supraviețui presiunii externe, dar este mult mai greu să supraviețuiască atunci când oamenii încetează treptat să mai creadă în el. Astăzi, Iranul începe să ofere exact această impresie. Controlul fizic există încă. Instituțiile funcționează, școlile sunt deschise, drumurile sunt pline, magazinele lucrează, viața continuă. Privit din exterior, totul pare suficient de stabil, dar dedesubt se simte ceva diferit, ca o bucată de metal care ruginește din interior. Structura încă rezistă, însă din ce în ce mai mulți oameni se întreabă în liniște cât timp va mai putea continua exact în aceeași formă. Adevărata criză a Iranului nu începe cu politica, nu începe cu alegerile, nu începe cu discursurile liderilor și nici măcar cu sancțiunile. Începe în viața de zi cu zi. Începe în momentul în care oamenii
încetează să mai gândească la următorii 5 ani și încep să se gândească doar la următoarele câteva săptămâni. Începe atunci când salariul își pierde valoarea mai repede decât poate fi câștigat. Începe atunci când un absolvent de universitate locuiește încă împreună cu părinții la 30 de ani pentru că închirierea unui apartament pare imposibilă. Începe atunci când produsele de bază devin din ce în ce mai greu de cumpărat. Mulți oameni din exterior privesc Iranul și cred că principalele probleme sunt religia sau restricțiile sociale. Dar pentru omul obișnuit, realitatea este mult mai simplă. Totul se reduce la supraviețuire și aproape toată lumea pare obosită. Obosită de creșterea prețurilor, obosită de incertitudine, obosită de schimbările permanente, obosită de nevoia constantă de adaptare. Inflația în Iran nu este doar un termen economic, este o stare psihologică. Oamenii discută despre bani peste tot, în taxiuri, în cafenele, la serviciu, în piețe, la mesele de familie. Prețurile devin unul dintre principalele subiecte de conversație, pentru că se schimbă atât de des, încât nimeni nu mai are încredere că ceea ce costă astăzi o anumită sumă va costa la fel și săptămâna viitoare. Această lipsă de predictibilitate afectează profund oamenii. Societățile stabile funcționează deoarece oamenii cred că ziua de mâine va fi relativ asemănătoare cu cea de astăzi. În Iran, mulți trăiesc cu senzația că situația se poate înrăutăți oricând. Din acest motiv, banii nu mai sunt văzuți ca o formă sigură de economisire. Oamenii încearcă să transforme rapid numerarul în ceva concret. Aur, dolari, mașini, electronice, apartamente, terenuri, chiar și covoare. Orice pare mai sigur decât simpla păstrare a banilor, pentru că valoarea economiilor se poate evapora foarte repede. Treptat, întreaga societate începe să funcționeze într-o stare permanentă de anxietate economică. Cuplurile tinere amână căsătoria. Achiziționarea unei locuințe pare tot mai greu de realizat. Familiile lucrează mai mult pentru a menține un nivel de trai care altădată era considerat normal. Părinții sunt preocupați constant de viitorul copiilor lor. Iar atunci când vorbești cu mulți tineri educați, auzi mereu aceeași frază: vreau să plec. Nu pentru că își urăsc țara. Dimpotrivă, mulți iubesc profund Iranul, iubesc cultura persană, iubesc istoria, iubesc limba, iubesc mâncarea, iubesc familia, iubesc tradițiile, dar simt că trăiesc într-un sistem care îi epuizează încet. Această oboseală este vizibilă mai ales în Teheran. Orașul pare permanent stresat. Milioane de oameni petrec zilnic ore întregi blocați în trafic. Respiră aer poluat. Se confruntă cu chirii tot mai mari, cu zgomot constant, cu presiune profesională, cu nesiguranță economică. Toată lumea pare grăbită. Toată lumea pare să ducă pe umeri o greutate invizibilă. Și totuși există ceva remarcabil. În ciuda tuturor dificultăților, oamenii încearcă să construiască o viață normală. Poate acesta este unul dintre cele mai impresionante lucruri despre Iran. Frumusețea obișnuită continuă să existe chiar și în mijlocul oboselii. Familiile se întâlnesc frecvent. Mesele împreună rămân importante. Prietenii ies la cafenele. Parcurile se umplu de oameni până târziu în noapte. Picnicurile continuă să fie o parte importantă a culturii. Viața socială nu dispare. De fapt, uneori pare că oamenii se agață de ea cu și mai multă putere, pentru că relațiile umane devin o formă de supraviețuire emoțională. Dar sub această căldură socială se ascunde o frustrare care crește lent, mai ales în rândul generațiilor tinere. Imaginează-ți că ai acces la internet. Vezi zilnic cum trăiesc oameni din alte țări. Vezi libertăți diferite. Vezi oportunități diferite. Vezi economii mai stabile. Vezi posibilități de călătorie și dezvoltare personală. Apoi privești propria realitate. Inflație, site-uri blocate, restricții, nesiguranță.
și începi inevitabil să compari. În timp, această comparație produce frustrare. Dar deoarece exprimarea politică directă poate implica riscuri, nemulțumirea începe să apară în alte forme. Moda devine o formă de rezistență. Muzica devine o formă de rezistență. Coafura devine o formă de rezistență. Instagramul devine o formă de rezistență. Chiar și cele mai mici gesturi încep să capete o semnificație mai mare. O femeie care își poartă hijabul mai lejer. Un adolescent care ascultă muzică interzisă în mașină. Un cuplu care își afișează afecțiunea în public. O petrecere organizată într-un apartament privat. Lucruri aparent banale capătă o încărcătură simbolică. Astfel, apare o atmosferă obositoare în care societatea negociază permanent limite invizibile. Ce este permis? Ce nu este permis? Depinde de cartier? Depinde de moment? Depinde de cine te observă. Nimeni nu știe cu exactitate. Oamenii învață să interpreteze situațiile mai degrabă decât regulile. Și în timp această incertitudine afectează încrederea. Nu doar în instituții, ci și în relațiile dintre oameni. Multe conversații au două niveluri, un nivel public și unul privat. La serviciu se vorbește cu atenție. Acasă se vorbește sincer. Online se folosesc conturi secundare sau grupuri private. Cu necunoscuții predomină prudența. Treptat, mulți oameni încep să simtă că trăiesc două vieți diferite, iar acest lucru consumă energie. Este obositor să te monitorizezi permanent. Este obositor să cântărești fiecare cuvânt. Este obositor să te adaptezi în fiecare situație. Și totuși viața continuă. Bazarurile rămân pline, cafenelele sunt aglomerate, traficul nu se oprește, orașele sunt vii. Acesta este unul dintre lucrurile care îi surprinde cel mai mult pe vizitatori. Iranul nu pare o țară înfrântă, nu pare moartă, nu pare paralizată, pare extrem de vie. Dar dacă privești cu atenție, observi fisurile, vezi absolvenți care lucrează în domenii complet diferite de cele pentru care au studiat. Vezi femei care construiesc afaceri online, deoarece oportunitățile tradiționale sunt limitate. Vezi părinți îngrijorați de cheltuielile zilnice. Vezi familii care calculează atent fiecare cumpărătură. În același timp, diferențele sociale devin tot mai vizibile. Nordul Teheranului pare bogat, modern și elegant. Blocuri luxoase, cafenele scumpe, mașini importate, clinici estetice, petreceri private ascunse în spatele unor porți înalte. La doar câțiva kilometri distanță, există cartiere unde presiunea economică este mult mai vizibilă. Această diferență generează nemulțumire, mai ales pentru că mulți oameni cred că anumite grupuri apropiate de putere trăiesc după alte reguli. Cetățeanul obișnuit suportă inflația și restricțiile. Alții par să fie protejați de consecințe. Iar atunci când oamenii încep să creadă că sacrificiile nu sunt distribuite în mod egal, furia crește mult mai repede. Totuși, poate cea mai profundă problemă nu este economică, ci psihologică. După decenii de sancțiuni, tensiuni și incertitudine, mulți iranieni trăiesc într-o stare permanentă de așteptare. Așteaptă următoarea criză, următoarea creștere a prețurilor, următoarea protestă, următorul conflict politic, următoarea perioadă dificilă. Nimic nu pare stabil pentru mult timp și această stare consumă lent energia colectivă. Cu toate acestea, există un lucru care continuă să surprindă străinii: umorul. În ciuda tuturor problemelor, oamenii încă râd. Fac glume despre politică, despre inflație, despre sancțiuni, despre absurditățile vieții de zi cu zi. Ironia și sarcasmul au devenit aproape mecanisme naționale de apărare. Pentru că atunci când o societate încetează complet să râdă, ceva mult mai grav începe să se rupă. Poate tocmai de aceea, Iranul continuă să reziste. Nu pentru că viața este ușoară, nu pentru că oamenii sunt mulțumiți, ci pentru că milioane de oameni au învățat să găsească momente de normalitate
și umanitate chiar și sub presiune permanentă. Dar orice rezistență are limitele ei. În fiecare an, mai mulți tineri visează să plece. În fiecare an, mai multe familii se simt epuizate. În fiecare an, tot mai mulți oameni își pierd încrederea că viitorul va fi semnificativ mai bun decât prezentul. Și atunci începe să apară un sentiment periculos, sentimentul că simpla supraviețuire nu mai este suficientă, pentru că societățile pot suporta sărăcie, pot suporta restricții, pot suporta perioade dificile, dar atunci când oamenii încetează să mai creadă că viitorul va fi mai bun decât prezentul, începe să se prăbușească ceva mult mai profund. Nu economia, nu politica, ci speranța. Iar acesta este poate cel mai mare pericol care se răspândește astăzi în viața de zi cu zi a Iranului. Nu o explozie bruscă, nu un colaps spectaculos, ci o eroziune lentă a răbdării, energiei și încrederii în viitor, care continuă în fiecare zi, în timp ce la suprafață țara pare să funcționeze normal. Și astfel ajungem la cea mai incomodă întrebare dintre toate. Cine este de fapt responsabil pentru faptul că Iranul a ajuns în această situație? Răspunsul sincer nu mulțumește pe nimeni, pentru că nu există un singur vinovat. Nu există un personaj negativ clar. Nu există o explicație simplă în care o parte este complet vinovată, iar cealaltă complet nevinovată. Realitatea este mult mai complicată. Desigur, guvernul iranian poartă o mare parte din responsabilitate. Ani întregi de corupție, cenzură, control social și decizii economice discutabile au afectat profund țara. Mulți oameni simt că o parte a elitei politice și religioase trăiește într-o realitate diferită față de cetățeanul obișnuit. În timp ce populația se confruntă cu inflație, costuri ridicate și nesiguranță, liderii vorbesc adesea despre sacrificiu, rezistență și valori ideologice. Pentru mulți iranieni, această diferență este imposibil de ignorat, mai ales că lumea s-a schimbat enorm în ultimele decenii. Tehnologia s-a schimbat, economia globală s-a schimbat, tinerii s-au schimbat, dar o parte importantă a sistemului politic pare să funcționeze după reguli construite pentru o altă epocă, metode bazate pe control, pe restricții, pe supraveghere, pe presiune ideologică, iar cu cât autoritățile încearcă să controleze mai mult, cu atât rezistența crește sub suprafață. Dar dacă am dat vina doar pe guvern, am ignora o parte importantă a poveștii, pentru că Iranul a trăit 10 de ani sub o presiune externă uriașă. Sancțiuni economice, restricții comerciale, izolare financiară, amenințări militare, conflicte regionale. Toate acestea au afectat grav economia țării. Companii internaționale au plecat, investițiile au scăzut, moneda națională și-a pierdut valoarea în mod repetat, accesul la anumite tehnologii și produse a devenit mai dificil, iar cei care au plătit cel mai mare preț nu au fost liderii politici, au fost oamenii obișnuiți, familiile, studenții, muncitorii, pensionarii. Din acest motiv, mulți iranieni trăiesc cu două sentimente în același timp. Sunt supărați pe propriul guvern, dar sunt și nemulțumiți de presiunea venită din exterior. Văd problemele interne, dar simt și efectele sancțiunilor. Iar acest lucru face situația mult mai greu de înțeles pentru cineva care privește din afara țării. Există însă un alt element extrem de important: mândria națională. Pentru mulți iranieni, Iranul nu este doar un stat modern, este continuarea uneia dintre cele mai vechi civilizații din lume. Istoria Persiei ocupă un loc enorm în conștiința colectivă. Această memorie istorică influențează modul în care oamenii interpretează presiunile externe. Atunci când alte state vorbesc despre izolarea sau constrângerea Iranului, mulți cetățeni aud un mesaj diferit. Aud umilință, aud lipsă de respect, aud încă o încercare de intervenție externă.
Iar această reacție nu apare din nimic. Iranul are o istorie lungă de invazii, intervenții străine, conflicte și influențe externe. Chiar și oamenii care critică dur actualul sistem politic reacționează uneori defensiv atunci când simt că țara lor este amenințată. Această mândrie națională explică parțial de ce sistemul încă rezistă. De fiecare dată când presiunea externă crește, autoritățile folosesc această situație pentru a transmite același mesaj. Suntem atacați. Trebuie să rezistăm. Nu putem ceda. Pentru o parte a populației, mai ales pentru generațiile mai în vârstă, acest mesaj încă are putere, în special din cauza amintirilor lăsate de războiul dintre Iran și Irak. Acest conflict a marcat profund societatea. Milioane de oameni au crescut ascultând povești despre bombardamente, sacrificii și pierderi. Multe familii au pierdut rude apropiate, tați, frați, fii. De aceea portretele martirilor de război sunt încă prezente în multe orașe. Pentru unii oameni, ideea de rezistență nu este doar propagandă, este o experiență personală, o parte a propriei istorii. Problema este că această mentalitate de război a fost extinsă în timp și aplicată aproape tuturor aspectelor vieții. Greutățile economice au fost prezentate ca parte a rezistenței. Restricțiile sociale au fost prezentate ca parte a rezistenței. Controlul politic a fost prezentat ca parte a rezistenței. Mesajul a rămas același. Suferința este necesară pentru supraviețuire. Dar după decenii întregi, tot mai mulți oameni încep să pună o întrebare incomodă. Cât timp poate trăi o societate în modul de supraviețuire? Pentru că supraviețuirea și viața nu sunt același lucru. În paralel, un alt fenomen a afectat profund încrederea oamenilor: corupția. Acest cuvânt apare constant în conversațiile obișnuite. Mulți iranieni cred că există o diferență uriașă între sacrificiile cerute populației și privilegiile de care beneficiază anumite grupuri apropiate de putere. Ei văd oameni influenți care prosperă, văd averi, văd conexiuni, văd privilegii, în timp ce cetățeanul obișnuit se luptă cu inflația și nesiguranța. Iar atunci când oamenii nu mai cred că regulile sunt aceleași pentru toți, încrederea începe să dispară. Societățile pot suporta greutăți foarte mari atunci când există sentimentul că sacrificiul este împărțit în mod echitabil. Dar atunci când apare impresia că unii suportă povara, iar alții beneficiază de avantaje, furia crește mult mai rapid. Apoi apare problema generațională. Și poate că aceasta este cea mai mare provocare pentru sistem. Majoritatea tinerilor iranieni de astăzi s-au născut la mulți ani după Revoluția Islamică. Nu au trăit entuziasmul revoluționar. Nu au participat la construirea actualului model politic. În schimb, au crescut cu telefoane inteligente, cu internet, cu rețele sociale, cu platforme globale, cu acces direct la restul lumii. Ei compară permanent. Compară libertățile, compară oportunitățile, compară salariile, compară perspectivele de viitor și, treptat, mulți dintre ei încetează să mai creadă emoțional în poveștile oficiale. Nu pentru că își urăsc țara. De fapt, foarte mulți sunt profund patrioți. Sunt mândri de cultura persană. Sunt mândri de istorie. Sunt mândri de identitatea lor. Dar patriotismul și sprijinul pentru sistem nu mai sunt automat același lucru. Această diferență este esențială. Pentru că un guvern poate supraviețui criticilor, poate supraviețui protestelor, poate supraviețui problemelor economice, dar devine vulnerabil atunci când oamenii încetează să mai creadă în legitimitatea lui. Și exact această distanță emoțională pare să crească. Cu toate acestea, ar fi greșit să ne imaginăm că întreaga societate este unită împotriva sistemului. Iranul este profund divizat. Există familii conservatoare, există comunități religioase puternice, există oameni care susțin sincer Republica Islamică,
Există oameni care se tem de orice schimbare radicală. Mulți privesc spre exemple precum Siria, Libia sau Irak și spun, poate că avem probleme, dar prăbușirea ar fi mult mai rea. Această teamă de haos este reală, foarte reală, și încetinește orice proces de schimbare. Astfel, milioane de iranieni se simt prinși între două frici, frica de sistemul actual și frica de ceea ce ar putea urma după el. Între timp, fiecare grup găsește alt vinovat. Guvernul acuză sancțiunile și dușmanii externi. Tinerii acuză corupția și represiunea. Conservatorii acuză influența occidentală. Muncitorii acuză inflația. Lumea din exterior acuză regimul. Dar realitatea este mai complicată decât toate aceste explicații. Zeci de ani de conflicte politice, control ideologic, sancțiuni economice și lipsă de încredere au creat o societate care trăiește permanent sub presiune. Și poate cel mai trist lucru este că majoritatea oamenilor nu cer nimic extraordinar, nu cer miracole, nu cer revoluții permanente, nu cer utopii, cer lucruri simple, locuri de muncă stabile, aer mai curat, internet normal, locuințe accesibile, posibilitatea de a călători, siguranță economică, un viitor în care să poată avea încredere, lucruri obișnuite. Dar în Iranul de astăzi, până și aceste lucruri simple au devenit, într-un fel sau altul, politice. Cel mai periculos lucru legat de Iran nu este ceea ce se întâmplă astăzi. Este ceea ce se construiește încet în interiorul viitorului său. Pentru că țările rareori se prăbușesc într-o singură zi. Rareori există un moment clar în care totul se termină. De cele mai multe ori, declinul începe mult mai discret. Începe atunci când o generație întreagă ajunge la concluzia că nu mai merită să rămână. Iar în Iran, acest sentiment există deja. Dacă vorbești cu tineri din Teheran, Isfahan, Shiraz sau din orașe mai mici, observi rapid un model repetitiv. Nu contează dacă studiază medicină, inginerie, IT, artă, arhitectură. Mulți dintre ei se gândesc la același lucru: plecarea, Canada, Germania, Australia, Turcia, orice loc care pare mai stabil, mai previzibil și mai liniștit. Nu pentru că își urăsc țara. Cei mai mulți nu o urăsc. Iubesc limba persană, iubesc cultura, iubesc familia, iubesc tradițiile, iubesc istoria. Dar simt că sistemul le consumă încet energia viitorului. Și aici începe adevăratul pericol. Atunci când o țară începe să își piardă cei mai educați și mai ambițioși tineri, efectele nu sunt vizibile imediat. Nu apar peste noapte, se acumulează lent, an după an. Medicii pleacă, inginerii pleacă, cercetătorii pleacă, profesorii pleacă, artiștii pleacă, antreprenorii pleacă. Iranul investește ani întregi în educarea unor oameni talentați, iar apoi îi privește cum își construiesc viitorul în alte țări. Acesta este unul dintre cele mai costisitoare fenomene pentru orice societate. Dar partea cea mai dureroasă este că mulți nu mai pleacă doar pentru bani. Pleacă pentru liniște. Vor să trăiască fără să se gândească zilnic la inflație, fără să urmărească permanent cursul valutar, fără să se teamă de schimbări bruște, fără să depindă de VPN-uri, fără să simtă că politica este prezentă în fiecare colț al vieții. Vor normalitate. Iar Iranul întâmpină din ce în ce mai multe dificultăți în a oferi această senzație. În același timp, presiunea economică continuă să afecteze încrederea colectivă. Inflația nu dispare. Moneda continuă să piardă valoare. Prețurile cresc constant. Salariile rămân în urmă. Familiile au impresia că muncesc tot mai mult pentru a rămâne exact în același loc, sau chiar pentru a pierde teren. În timp apare un fenomen psihologic extrem de periculos: oboseala socială. La început oamenii sunt furioși, mai târziu devin frustrați, dar după suficient timp apare altceva: oboseala. Iar societățile obosite sunt greu de prevăzut.
Pentru că epuizarea nu produce întotdeauna reacții imediate, se acumulează, crește încet. Și într-o zi, un eveniment aparent minor poate provoca o reacție mult mai mare decât s-ar fi așteptat cineva. Iranul a trecut deja prin astfel de momente. Proteste provocate de creșterea prețurilor, proteste legate de economie, proteste legate de drepturile femeilor, proteste generate de incidente care au devenit simboluri naționale. La suprafață, fiecare episod pare diferit, dar în profunzime există aceeași sursă: presiune acumulată, presiune fără eliberare. Iar răspunsul autorităților este de multe ori același: mai mult control, mai multă supraveghere, mai multe restricții, mai multe reguli, mai multe verificări. Problema este că controlul fizic nu creează automat încredere. Poți controla comportamentul, dar este mult mai greu să controlezi ceea ce oamenii cred. Și exact aici apare una dintre cele mai mari provocări pentru viitor. Distanța dintre sistem și o parte importantă a societății continuă să crească, mai ales în rândul femeilor și al generațiilor tinere. În ultimii ani s-a produs o schimbare importantă. Frica nu mai funcționează la fel ca înainte. Tot mai multe femei aleg să testeze limitele. Tot mai mulți tineri își exprimă nemulțumirea în moduri care înainte erau rare. Regulile încă există, amenziile încă există, presiunea legală încă există, dar influența psihologică asupra comportamentului pare să se slăbească treptat. Iar pentru orice sistem care se bazează puternic pe simboluri ale autorității, aceasta este o problemă serioasă. Pentru că atunci când milioane de oameni încep să ignore constant reguli mici, procesul de erodare începe din interior. Nu brusc, nu violent, ci lent, ca o clădire care pierde cărămidă după cărămidă. Tehnologia accelerează și ea acest proces. Ani la rând, autoritățile au încercat să controleze accesul la informație. Dar generațiile tinere au crescut într-o lume digitală. Chiar și cu restricții, informația circulă. Oamenii văd cum trăiesc alții, văd alte modele de societate, văd alte oportunități, văd alte libertăți. Și aceeași întrebare continuă să revină: de ce nu și aici? Această întrebare este mai periculoasă decât multe sloganuri politice, pentru că nu contestă doar o decizie, contestă legitimitatea întregului model. În același timp, sistemul se confruntă cu o dilemă dificilă. Dacă relaxează controlul, riscă să piardă coeziunea ideologică. Dacă îl intensifică, riscă să alimenteze și mai mult nemulțumirea. Nu există o soluție simplă. Dar problemele nu sunt doar politice și economice. Există și presiuni de mediu care cresc încet. Deficitul de apă devine o problemă serioasă în mai multe regiuni. Seceta afectează zone întinse. Unele râuri se retrag. Poluarea continuă să afecteze marile orașe. Valurile de căldură devin mai intense. În anumite zone, condițiile de trai devin mai dificile în fiecare an. Chiar și fără sancțiuni și conflicte politice, Iranul ar trebui să facă față unor provocări ecologice majore. Teheranul însuși pare uneori un oraș care funcționează aproape de limitele sale. Trafic permanent, aer poluat, zgomot continuu, stres constant. Și totuși milioane de oameni continuă să trăiască acolo, ca și cum nu ar exista alternativă. Dar poate cea mai profundă problemă nu este nici economică, nici politică, nici ecologică. Este psihologică. După decenii de incertitudine, mulți oameni au dezvoltat un reflex colectiv. Se așteaptă la probleme, se așteaptă la restricții, se așteaptă la crize, se așteaptă la vești proaste, se așteaptă la instabilitate. Această mentalitate afectează capacitatea unei societăți de a imagina viitorul. Atunci când oamenii încetează să creadă într-un mâine mai bun, ambiția începe să scadă. Planurile devin mai scurte, încrederea scade, optimismul scade, curajul de a investi în viitor scade.
Viața începe să se concentreze doar pe următoarea etapă de supraviețuire. Mulți tineri au senzația că sunt blocați între două lumi. Nu sunt complet liberi, dar nici complet controlați. Nu sunt complet moderni, dar nici complet tradiționali. Nu aparțin pe deplin nici trecutului, nici viitorului. Această stare de suspendare poate deveni foarte periculoasă, pentru că produce stagnare, iar stagnarea pe termen lung consumă energia unei societăți. Iranul continuă să producă oameni extrem de talentați, ingineri, programatori, regizori, scriitori, antreprenori, artiști. Creativitatea nu a dispărut, din contră. Dar această creativitate se lovește constant de structuri care evoluează mai lent decât societatea însăși. Nimeni nu știe cât timp poate continua această tensiune. Poate sistemul se va adapta, poate vor exista reforme, poate presiunea va crește, poate vor apărea noi proteste, poate nimic dramatic nu se va întâmpla ani întregi. Iar această incertitudine este parte din problemă, pentru că Iranul nu pare o țară aflată în pragul unei prăbușiri imediate, dar nici nu pare o societate împăcată cu direcția în care merge. Pare suspendată, ca o construcție uriașă, aflată permanent sub presiune internă. Din exterior încă pare stabilă. Din interior însă ai impresia că forma ei se schimbă încet, foarte încet, aproape imperceptibil, dar suficient cât să ridice o întrebare importantă. Ce se va întâmpla atunci când toate aceste presiuni acumulate timp de decenii vor ajunge la limita lor? Astăzi nimeni nu poate răspunde cu certitudine, dar tocmai această lipsă de răspuns este ceea ce face viitorul Iranului atât de dificil de ignorat. Iranul nu este povestea simplă pe care majoritatea oamenilor cred că o cunosc. Nu este doar un stat autoritar. Nu este doar o civilizație antică, fascinantă. Nu este doar o țară afectată de sancțiuni. Nu este doar o societate religioasă. Iranul este toate aceste lucruri în același timp. Strat peste strat. Contradicție peste contradicție. Iar exact această combinație face țara atât de greu de înțeles pentru cei care o privesc din exterior. Pentru că Iranul nu funcționează după regulile simple pe care lumea modernă le preferă. Nu poate fi explicat printr-o singură propoziție. Nu poate fi redus la un singur titlu de știre. Nu poate fi încadrat într-o categorie clară: viața publică și viața privată, tradiția și modernitatea, credința și revolta, controlul și improvizația, mândria și oboseala. Toate coexistă simultan, nu separat, ci împreună. Privit de la distanță, Iranul pare stabil. Orașele funcționează, școlile sunt deschise, magazinele sunt pline, oamenii merg la muncă, traficul nu se oprește, viața continuă. La suprafață totul pare relativ normal, dar atunci când privești mai atent, începi să observi altceva. O presiune permanentă, invizibilă, dar prezentă peste tot. O societate care a învățat să trăiască în tensiune în loc să rezolve tensiunea. Un sistem care încearcă să mențină controlul. O populație care încearcă permanent să se adapteze. O negociere continuă între ceea ce este permis și ceea ce este trăit în realitate. Între ceea ce este oficial și ceea ce este real. Iar această negociere nu se oprește niciodată. Nimic nu pare complet rezolvat. Nu identitatea, nu economia, nu politica, nu relația dintre generații, nu relația dintre stat și societate. Totul pare suspendat într-un echilibru fragil. Un echilibru care încă funcționează, dar care devine din ce în ce mai greu de menținut. Semnele sunt deja vizibile. Tot mai mulți tineri își imaginează viitorul în afara țării. Tot mai multe familii trăiesc sub presiune economică permanentă. Tot mai mulți oameni își pierd încrederea în instituții. Tot mai mulți se simt obosiți, nu doar fizic, ci emoțional, psihologic, colectiv. Și totuși, în mod paradoxal, Iranul nu pare o societate care moare.
Din contră, pare extrem de vie, creativă, inteligentă, adaptabilă, plină de energie. Dar această energie este consumată permanent de contradicții. Este ca și cum întreaga țară ar fi întinsă în direcții opuse în același timp. O forță o trage spre trecut, alta spre viitor, una spre tradiție, alta spre schimbare, una spre control, alta spre libertate. Iar între aceste forțe se află milioane de oameni obișnuiți care încearcă pur și simplu să își trăiască viața. Dacă descrii Iranul doar ca pe o țară opresivă, pierzi jumătate din adevăr. Pierzi creativitatea, pierzi umorul, pierzi rezistența oamenilor, pierzi complexitatea. Dar dacă îl descrii doar ca pe o civilizație fascinantă și romantică, pierzi cealaltă jumătate. Pierzi presiunea, pierzi inegalitățile, pierzi frustrările, pierzi oboseala acumulată în decenii. Iranul refuză să fie simplificat. Și poate acesta este cel mai important lucru pe care trebuie să îl înțelegi. Societățile pot fi contradictorii și totuși funcționale. Oamenii pot fi religioși și rebeli în același timp, tradiționali și moderni, mândri și dezamăgiți, fericiți și frustrați. Toate aceste stări pot exista simultan, dar există un preț. Pentru că atunci când o societate petrece zeci de ani gestionând contradicții fără să le rezolve cu adevărat, presiunea începe să se acumuleze. Nu întotdeauna produce o explozie. Nu întotdeauna produce o revoluție. Nu întotdeauna produce un colaps. Uneori produce ceva mai lent, mai tăcut, mai greu de observat. O uzură continuă, o erodare lentă a încrederii, a speranței, a energiei, a răbdării. Și exact aceasta este senzația pe care Iranul o transmite astăzi. Nu pare o țară pe punctul de a se prăbuși mâine, dar nici o țară împăcată cu prezentul său. Pare un sistem care funcționează la limita capacității emoționale. Îl simți în orașe, îl simți în conversații, îl simți în glume, îl simți în anxietate, îl simți în mândrie, îl simți în oboseală. Totul pare ușor supra-solicitat, ca un motor care funcționează fără oprire de prea mult timp și totuși continuă să meargă. Poate că aceasta este cea mai mare contradicție dintre toate. Iranul nu este rupt în mod vizibil, nu este o țară prăbușită, nu este o țară tăcută, este o țară care funcționează, dar funcționează sub o presiune internă permanentă. Iar nimeni nu poate spune cu certitudine ce înseamnă acest lucru pentru viitor. Poate sistemul se va adapta încă o dată, poate reformele vor reduce tensiunile, poate presiunea externă se va schimba, poate transformarea va veni din interior, sau poate contradicțiile acumulate timp de decenii vor ajunge într-un punct în care echilibrul nu va mai putea fi menținut. Adevărul este că nimeni nu știe. Și poate tocmai această incertitudine a devenit astăzi o parte a identității Iranului. O țară care continuă să meargă înainte, purtând pe umeri conflicte nerezolvate din toate direcțiile: politice, economice, culturale, generaționale, psihologice. Din exterior pare un sistem fix, din interior pare o negociere care nu se termină niciodată. Iar poate aceasta este concluzia finală. Iranul nu este o poveste cu un început clar și un sfârșit clar. Este o stare permanentă de presiune, adaptare și contradicție. O țară care continuă să funcționeze. O țară care continuă să se schimbe. O țară care încă rezistă, dar și o țară care, în adâncul ei, încă încearcă să afle ce va deveni mâine.